Da, Asta e prostia la CS ăsta, vezi? Sistemul ăsta de club, felul în care e condus, vezi? Eu n-aș putea să țin cu un așa club, sincer. Pe bune n-aș putea să țin. Păi ce asta? Toată lumea tace din gură. Păi ce? Cum să ții cu unitate militară? Pe bune. Unde nu spune nimeni nimic, că acolo trebuie să vorbești cu să trăiți, trebuie să ceri aprobare, să iei un sol de hârtie. Păi ce e prostia asta? Păi băi, eu oricum sunt mai mândru. Eu aș ține oricum cu armata, nu cu poliția, deci oricum chiar dacă n-ar fi club, dar nu mai, tot aș ține cu armata. Pe vreau Ceaușescu, ce mai se bagă armata în sport? Păi cum armata e națională, mă, cum să nu țin cu armata? Armata să-și vadă de trebuie armata, mai stăm de Păi eu țin cu armata, deci chiar dacă n-ar mai fi club, eu țin cu armata. Pula mea de aici, bă, lasă-mă! Du-te, bă, ești habarnic, bă, habarnicule! Ești habarnic, bă! Bă, ești habarnic! Noi suntem o echipă adusă peste noapte, bă! Jucătorii nu se cunosc, bă! Turcia! Dar ce, mă? Ce v-a făcut turcii, mă? Ce v-a făcut turcii, mă? Lasă-te, bă! Lasă-te, că ești habarnic! Bă, eu nu! Eu nu sunt specialist ca tine, mă, frate! Eu nu sunt specialist ca tine! Bă, tu nu înțelegi! Cresici cu aieți, cresici cu aieți, bă! Taci! Cresici cu aieți, n-au 5 meciuri împreună, bă! 5, bă, 5! Și tu vorbești despre... Ce 5, mă? Păi, dar n-au 5 meciuri împreună, bă! Deșteptule! Ce 5, mă? Da, mă, gata, 5 meciuri împreună, 5 meciuri împreună, bă, deșteptule! Tu vorbești de CFR când au apărat... Rusule! Rusule, taci puțin, te rog frumos. Nu tac, bă, nu tac, ăsta vorbește... Taci, bă, puțin! Te-a rugat frumos, taci puțin. A jucat sau nu din vară până acum? Niciodată nu joacă, bă, niciodată nu joacă cu Păi și cu același. Israel cum a jucat, mă, în fața lui? Păi el a acceptat Manea, bă! Bă, ești prost! Cu Israel a fost acceptat Manea! Auzi, te spun cu Israel! De ce a jucat Manea? Și n-a jucat Radu? Cu Israelul s-a jucat Manea. Și Da, cu de ce? Kosovo s-a jucat... Păi dar ți l-a jucat, așa a vrut el. Bă, ești handicapat! Dar nu auzi că Manea joacă în fața lui Rațiu. Dacă sunt amândoi disponibili, Manea joacă în fața lui Rațiu. Ce nu înțelegi? Cu Israel au fost amândoi disponibili, a jucat Manea. Ce e așa greu să înțelegi? Da, și dacă juca acum, tot se juca cu Rațiu, cu Kosovo nu se mai juca cu Manea. Garantez că nu Kosovo juca. a fost accidentat Manea, mă, ce dracu ai? Și dacă era disponibil, tot Eu nu unde, juca. mă, dar știi tu, mă, că și dacă? Eu spun la aceeași valoare joacă Manea. Păi tu unde știi tu și dacă? Uite-te! Dacă? Tu vorbești cu dacă? Vorbește pe fapte. Bă, Reconquista, ce treabă am eu cu tine, mă? Păi nu mă amenințai tu acum câteva emisiuni. Păi dar de ce te amenințam eu? Bă, prostule, tu în primul rând ai intrat la boschetaria aia cu Băi, nu începe să Slavia asta, Praga. Aia în prostule. primul rând Bă, nu e nu, ok. bă, stați că eu nu jur. Eu nu jur N-ai că cum nu să jur pe intri nimeni. cu stema lui Slavia Praga să zici că e suporter lui CFR, ești handicapat? Ai Păi la probleme la Caterinca, mă, era pus la Caterinca, mă, da, uite, te Păi ce faci mișto de CFR înseamnă? Bă, dar Și stai, mă, ia stai un pic, varul, ci că repară greșeli. Dacă nu repară greșeli și nu-și îndeplinește scopul, afară cu varul. Valentin Dincă, Vali. Bă, după ce am ajuns la Slobozia, nici nu mă interesează fotbal, nici mai mult la fotbal. Vali, cu tine Nici vorbesc. nu mă interesează. Lasă-mă, Slobozia, nu te Zi-mă, coaie, vezi cum e când pierzi bani? Vali, Eu la ce am văzut Da, acolo, așa... auzi, dar la golul lui din penalti, când a luat Ianis Hagi în meciul cu ăia, cu Slovacia Sau da. cine? În fine, eu m-am bucurat. Deci la prima fază nu m-am bucurat, că am zis, bă, nu o să dea penalti. Și după aia, mamă, dintr-o dată am avut o bucurie așa de mare când ai egalat aia din penalti, înțelegi? Păi și dacă nu dădea ce? Dădea la următoarea fază. Păi na, nu mai aveai bucuria aia, vezi? Cu varul aveți gândire de turmă, de oi, n-am ce să... Băi, știi de Vă cheamă la vot pe 15 noiembrie, vă duceți și la... La dat de foame, ce nu înțelegi? Este foame ție. Sau la neamul tău, la șatră e foame. Bă, uite-mă cum vorbești, bă, ăsta, de ce vorbești tu așa? Ce vorbesc ăstea? Păi ți-am zis ție ceva, m-am zis de club, băi, nu de... Niciun ban l-a dat, că nu puteau să stea doi. Fost rău la mineriadă, deci nu știu, voi ziceți așa... Au murit oameni, mă. Du-te, mă, că n-a murit nimeni. Au murit 4 oameni. Pe bani bunilor, de curs de 3 zile. Gândiți-vă câți oameni mor într-un oraș. Păi mor sute de oameni, mor în accidente. Păi au murit degeaba. Sute de oameni mureau. Au murit. Și roaba unde o ții? La măt, am pildă-o țin. Ce prostie asta, bă? Ce urât că vorbește băiatul ăsta de la Predeal. Auzi,
N-ai garaj, mă? Ți Lasă-l, mă, mașinile în lasă-l, garaj mă. sau în fața casei? A zis că are garaj, mă, mai devreme. Da, mă, are Hot Wheels. Marco, am garaj sau n-am? Subteran. Ai de la cu parapantă jos, frumos, subteran. Băi, Marco, am sau n-am? Păi dă-ne Nu coordonatele știu, să frate, verificăm de pe unde te satelit, cunosc să eu? vedem. Păi tu ești liderul lor. Ce treacu? Adică cu Eu tine sunt vorbesc, nu liderul lor. vorbesc cu ei. Hai să dăm camera acum, Adriane. Vrei să dăm camere să ne vedem? Da. Hai. Bine. Bă, am și o întrebare. Mai din mitul ăsta mai sunt 7 minute. Mai fă, că acum era mai Ia interesant. mă, hai Adriane, dăm cameră sau nu? Păi dă-ți cameră. Păi dă-ți Bine, mai fac Da. unul singur și gata. Păi și Bă, de ce te-ai Păi dezvasmat mie tu? place să dau la muie la Să-ți iau neveștile copiii în voastre, pulă. nu știi? Să-ți iau copiii în Să-mi pulă, să le bag dau la pula mâini. morții tăi și în familia mătii. Vezi? Alex, Să de la mă bani. afară pe ăsta de aici. Da, vezi? Să-ți iau Mai familia lasă-l, în mai pulă lasă-l, și Alex. copiii. De la afară, Alex, de aici pe ăsta. Păi eu te-am înjurat pe tine, mă, în familia, mă, Păi de ce prostule. vorbești, mă, de ți-am zis eu De ție ceva tine, să de vorbești țigan de mine? prost. De țigan prost ești. Bă, nu te-ai săturat că te-am jurat ăsta, Marco, vrei să te iau și eu, dă-te în pula mea de zdreață de aici. Bă, eu te-am înjurat pe tine, nu familia, mă. Bă, tu n-ai văzut ce față ai, mă, tu te-ai văzut pe tine cu ce față ai, mie mi-a arătat Marco ce față ai și nebun la cap. Sunt bine rău de tot, la 40 de ani arăt bine rău de tot. Că mi-e pula să-mi sugi. Marco, ăsta, Alex, dă-l afară pe zdreanță ăsta de aici. Înjură-mă pe mine, înjură-mă Și pe dă și mine. bloc. Bă, înjură-mă pe mine, mă, nu familia. Păi ce te Țigan bagi, mă, prost. tu cu mine în seamă, nu înțeleg. Bă, ești un țigan prost, mă, tu. Mă piși, Și ai cu 8-8. Știi care e treaba, prietene? Eu sunt cu 88, toată lumea mă știe, de când eram mic eram cu 88. Mie mi-au plăcut aia cu 88. Asta e, n-ai nicio Și atunci problemă. nu e nimeni țigan. Păi aici eu văd că sunt mai oameni de calitate, sunt oameni Eu stăliști. sunt țigan, mă, care e Place. problema? Contează, mă, de ce, John, Nu, mă, lasă-l eu pace. sunt țigan, care e problema lui? Păi mă, nu, că mă, vorbeam cu oamenii tine, nu te vezi că pula intră de aici. cu conturi fake, că dacă îl vezi în viața Bă, reală, băga fugi. mea și pula morții tăi de Băi, zdreața. stai, bă, John! Johnule, e postul Paștelui, frate, lasă-l, mă, te pui la minte la toți proști. Tu nu vezi că... Du-te, John, la aici, că ai venit acum și intri să-i juri că-mi Nu bag mă pula ascultă, mă, morții n-ați tăi. văzut mai devreme că l-a Hai, intrat mă, du-te cu în pula mea, Inela sau picioare, cu gata. Dă-te că Ionela, dau la cum îl chema muiții pe ăla și mai nevastă devreme. ta și lui măta, bă, bulangiule. Doane, Băga Doamne, mea n-ai și pula văzut în că mai copii de Băga devreme mea și picioare. pula în rasa ta și morții tăi, dai și la muiul nevastă lasă-l, bă, ta. Joane, te Să-i pui la bag minte la pula toți în proști. cur. Hai mă, dă-te Dă-mi în pula pula mea, mea, că dai. intrați Dă-mă vorbesc camera, cu hai, dă camera. bucătarul ăsta, sclav. Dă-mă camera, Băi, hai. dar Băga mea și pula morții tăi de zdreț. pula morții tăi de Băga mea și pula nevastă ta să-mi bag și măta. Dați la mâini și ție și lui nevastă ta și lui măta și lui sorta și lui fratul. Băga mea și pula morții tăi și în familia ta de zdreanță, drept. Băi, pișatule, băga mea și pula morții tăi și în rasa ta. Să-ți dau la muie ție Ușor, și mă, ție că și se lui pică o venă să la stați cap la și rând să vă mor. dau la muie, să-mi duceți Bă, pula. se Băga pică mea la și cap pula și mor, morții du-te tăi și în drept. rasa ta de zdreanță. Dați aici la muie la toată Bă, nu mai rasa jura, ta și mă. dați afară de copiii tăi să-mi bag pula în nevastă ta și în măta Bă, și în toți frații tăi și în ușor, toată mă. rasa ta. Să ții Să-ți dau lumânări, muie mă. și ție și lui nevastă ta să stați la rând să-mi sugeți pula. Bă, în loc să donezi la saftă, mai bine îți luai lumânări, mă. Mânca mie pula să-mi sugi de zdreanță. Să-mi bag pula morții tăi. Ce vii tu mai aici să-mi dai să-mi zici mie că s-a pișat la pământ? Băi, Băga mea și pula morții Lache, tăi și în când ți-a familia zis ta. asta, Mă zici că ești împachetat. Nu contează Cât fac asta, ăștia mumie. atâta timp cât tu nu ți-arăți fața ta, Că mi-am arătat, ești mă, în cu zero. zero, mi-am arătat. tu ești în Mi-am arătat, dar n-ai spus la zero. ora aia pe Tu recepție. ești în zero, atâta timp cât tu nu îți arăți fața ta. Mi-am arătat. Ai arătat nimic. Băi, dar n-ai Băi, văzut. Alex, mă, ce ai făcut, bă, acum la sfârșit, așa? Eu am avut noroc că eram pe recepție. Stai Da, un pic, că nu e de asta. A venit unul Bă, care dar și mie Captain America asta. stă doar Captain America, auzi mă, cine ești? Întreabă Marco. în Argentina. Viața fără scop, da? Stai așa că nu văd bine că e poză. Patrimonial, fotbal club. Stai mă, morții mătii, fotbal club Steaua București. Continuă activitatea sportivă. Stai mă, morții mătii. Articolul 1 din Taci. statut. Hai, zi. Stai mă, prostule. Uite, continuă activitatea sportivă de performanță a secției de fotbal club. Stai mă.
Uite, Steaua București și preia... Asta e articolul 1 din statut sau nu e? Și preia... Da, preia în totalitate tradițiile glorioase ale CSR. Unde scrie asta? În articolul 1 din statut? E statutul din articolul 1. Articolul 1 din statut, fătă-te-ai gura cu mustață, la fel ca mustață spui. Articolul 1 din statut. Articolul 1 din statut, tu dai pula mea cu statutul tău în brațe. Statutul că multă lume nu știe ce înseamnă statutul. Statut juridic, interior. E regulamentul interior al clubului care se face. Asta înseamnă. Spune-i ce să viziteze, Cătălin. Hai mă, ia ascult aici. Locașul de culc. Nu, Trump Tower prima dată ca să... Du-te mă în pana mea de aici cu Trump Tower-ul măta. Ce-ai, mă? Oh. Să cadă mâine, să vină cu tremurul pe stel. Vezi că se închide, vă face pasionez să luați pastile toți. Eu nu. Deci jură-te pe familia ta, pe copiii tăi. Bă, jură-te. Jură-te și te crezi. Jură-te că ești pocăit, du-te dracu brigada ta. Pișeam-aș pe tine de pocăitul pulii mele. Te-ai trezit și tu Pișea acum. tu, dracu, să fii. Iar aia părul, mă, handicapatul pulii mele. Ieși în gâtul mătii afară. Du-te, mă. Du-te, mă, Du-te, mă, și te mă. culcă, mă. Du-te după Vadim. Stai, mă, lasă. Da, vezi că nu te juri, vezi că nu te juri, Pacionel. Nu te juri. Minți atunci. Minți atunci. Minți. Deci dacă nu te juri pe familia ta, pe copiii tăi, bă, jură-te, că nu ți-a cerut, bă. Păi atunci nu minți, mă. Nu minți, mă. Nu minți. Minți aici că nu ți-o cerut ID-ul. Da, mă, nu mi-a cerut ID-ul. Nu minți. Jură-te pe copiii tăi în fața lui Dumnezeu că tu, că tot dacă mă te jur juri, acum că vrei să mă jur. Deci gata. Am crescut în stradă. Taci în puii mei că dacă mă văd cu tine față în față, zbor de aici, dă-te în gâții mătii de idiot. Gata, mă, fără. La statul permit să fiu mai șmecher ca tine. Taci, mă, în puii mei de aici, atât de copil handicapat. Taci în puii mei de la Real Madrid. Du-te, mă, în puii mei de aici, de fraier. Handicapat. Du-te la Real Madrid. Să stai picioarele futus mort. Nu, vă rog, fără, vă rog. Fără injurii. Bă, ai fost la Real Madrid și a luat bătaie echipa aia când te-ai dus tu pe stadion. Taci în puii mei de loser. De unde știi asta? Nu el a fost la Real Madrid, altul a fost. Am fost, mă, da, am fost. Mă, că am fost la ea, dar mi-a lăsat de cizie, mă. Bă, nu vorbești bine limba română, ești nebun. Măta am zis, că ai zis tu măta. Măta, da. Eu am fost la măta, lasă-mă puțin, eu am fost la măta, dar nu am să recenzii în pula mea. Da, mă, la măta. Da, știu, la măta, da. Da, știi care nu s-a recenzii? La măta, mă, da. Nebun, ești nebun. La măta, băi, vorbești bine românește, mă. Vorbești bine românește, nebunule. Vorbești bine românește, mă. Da, mă, stai mă un pic, mă, conquistador. Stai că mai Păi tu vezi cum vorbește țăranul, pula mea, nici n-am intrat bine și vorbește aiurea, pula mea. De când vorbești tu rămă de astea, băgă mea și de când vorbești, du-te pula mea, ești după live, du-te recu, te. Ești tu, mă, futus morți, mă. Ești drept futus morții, mă, ce băga mea și pula măta să-mi bag. Stai mă un pic, bă, stai și tu te-ai în gură, te. Ce pula mea, crezi că vorbești tu, mă, băga mea și pula morții, bă. Gata, mă. Bă, futus drasa, mă, ți să fude futus drasa, țigan borât în pula mea. După vocea aia de țigan, vorbește în vârful limbii, pula mă de la heroină. Să-mi bag pula în toți morții tăi și copiii tăi. Bă, să-mi pula în familia ta de mărțoagă. Băi, mărțoagă! Băi, să-mi bag pula în picații tăi, să-mi bag pula în plămânii tăi, să-ți ceapă măicuța ta în pulă, să-mi bag pula în mormântul lui tactul, să-mi bag pula în groapa lui măicuța ta, să-ți trag pe toată familia în pulă, să mă piși pe toți morții tăi de gunoi. Băga mea și pula morții tăi de la Mira Mare și toți morții tăi și toți vii tăi. Să-mi trag pe pula, băga mea și pula în copiii voi. Dai la muie, dai limbi pizul nevastă mea, că s-a poate să sus mie pula, băga mea și pula morții tăi. O pus pe verișoară ta, băga mea și pula în familia. Nu știi să pus, băi, buragil strica, pe tu știi să pus, mă, băga mea și pula în morții tăi și groapa lui tactul și groapa lui măta. Și morții tăi și copiii tăi. Ai luat-o pe verișoară ta, de nevastă. Băga mea și pula în morții tăi, de fraia, că... Hai zi. Băi, nu mă face prost, că bag pula morții tăi, băi, buragil, că n-am vorbit prost cu tine, că ți-au toți morți în pulă, că te-mi pula mea de gunoi. Ce ți-a zis? Bă, cine pula mea faci tu? De unde pula mea? Te tragi cu mine de șer?
ești prost atâta timp cât tu urăști o categorie de oameni. Du-te pula mea, deci mă piși pe deci, mă moldoveni. Nu vă suport moldovenii, care-i problema? Nu mă suport, bă, nu trebuie să vorbești prost cu mine, că bag pula morții tăi. Nu vii cu noi. Bă, vezi că la noi nu merge cu... Ce? Și da, și ce faci? Îmi băiestuși pula, ce poți să-mi faci? Ce azi tu? Ce faci? Amerița, ce îi faci? Eu ce pula mea? De unde pula mea te-ai eu pe tine? Du-te pula mea de aici, hai să vorbește frumos, nu mă zici că... Cum știi tu să ginești, tu bagi și-o pula morții tăi să vezi ce înseamnă jignire. Stai un pic, băi, Coco. Vezi că George era rachet înainte să plece în state. Mă, terminați-vă, cine știe ce cercetători scuze la CDPC, să-i trag morți în pulă, să bag pula în familia lor, CDPC, să mă sui pe cadavrul, mă salutat, să mă iau la labă, să mă slobozesc pe oasele lui măta. Mă pula în familia. Mă gândă pula în toți morții tăi și copii, să bag pula în măta, toată știta în noi, să brații tăi, matele, să mă slobozesc, să mă iau la labă, să mă slobozesc pe oasele lui măta, să mă Coco, ești bravo? Băi, Coco, de ce băgame pula toți morții tăi și căscăsele lui mătă să mă băgame și pula și în tine și băgame și pula în familia lui și Eu m-am fost să mă tot gheții CDP. Băi, du-te mă băga mea și pula în limba ta când bab. Băi, dați-mă foarte pula mea de spaniol. Du-te mă, dă-te când bab pula morții tăi și copiii mătii să-ți au morții în pulă. Du-te pula mea de unguri pulcat. Să-mi borăți pula în gura, caraliu de merdă câtă podăpilă de pută. Dă-te în pula mea de slobod. Băgă-mi și pula în toți morții tăi să-mi bag de țăran de unguri prost cu pulă de unguri. Da-te-și la muie de unguri prost, băgă-mi și pula în unguraria mătii să-mi bag putuți ungurul mătii în gură să... Dă-te în pizda mătii, bă. Dă-mi sus pula, băi, Coco. Dă-mi sus pula, tot în neamul tău să poți vieți. Lui mama să te duci după ea să-i pupi picioarele, băga-mi-și pula morții mătii, caraliu de merdă, pile de... Păi te-ai băgat ca pula în pildă, ce trebuia tu să te bagi? Dă-te morții tăi de țăran prost de unguri, dă-te pe lumea de la cune să mă tu ai gândit că vorbești cu cine, fraier? Să te bag pula în toți morții tăi și familia mătii și mea salutatul și salutat. Să mă sui pe mormântul lui măta, salutat cu pula la lamă, să dau cu drumul pe crucea mătii, dă-te că bag pula morții tăi de țăran. Poți să te duci în pildă, mătii de țigan, borât, mă. Poți să mergi, poți să mergi în pizda, mătii, mă, caraliu, poți să mergi în pizda la mătă, ai auzit, caraliu de merdă, poți să mergi la măta în pizda, mă, tu ai gândit că faci cu din astea, du-te, borâneași pula în gura ta, du-te în pizda, mătii, caraliu, pa. Tu ai gândit că faci din astea cu cine, mă? Bă, ce pula mea faceți, nu n-aveți fă? Bă, ești beat, ce dracu ai? Nu m-a terminat și el tura de nu a lucrat. Ești beat? Am terminat tura de noapte în ruta. La safta. Fără țigana națională. Cum? Să ne suci pula la toți, bulangiule. Da, te-ai simțit, mă, țigan, bă, ia seama că trec chiar poliția în pula mea să primi la biserică. Ce pula mea, te-ai simțit, țigan? Adu-te în pula mea. Să vezi că iar mă provoci. Să-i dai limbi în piză, să-i bei slobozul lui Andra și lui Elena. Păi de ce, Marco? N-am zis de Păi nu vorbi de lume, dacă ți-am mai zis, nu vorbi de lume care nu este aici în primul rând. Și nu-mi zic nici frate, înțelegi că îți bag pula în gură instant. Da, mă, la ce mai cunoscut Ciorelas? Eu bag pula în gură instant. La mine nu contează. Ciprian... Nimeni nu jura până acum, ați observat? Nimeni nu jura. Da, mă, eu mai du-te în slobod să te bată și pe tine, că bag pula în America. Auzi, Marco, cum să cu procesele, Marco? Zi-mi, America, Băi, procesele, băi, țăranoiule de America. Procesele deja s-a văzut că pe pagina Sună-mă a fost închisă. Unde mai vezi tu Sună-mă? Că eu nu-i văd. Îi mai găsești pe Facebook? Eu nu i-am văzut.
Și a făcut altă pagină pe TikTok. Dar e succes după succes. Dar nu stai, pagina aia pe TikTok. Altceva. Auziți, mă, haideți să vă spun ceva. Dar chestia asta cu Borza acolo nici nu prea e reușită, frate. Adică Borza... Băi, nu mai înjura, mă, prostule, mă, că numai tu înjuri. Bă, dar de ce Marș, mă, și tu, ai intrat, la ce pula mea ai intrat? Tu ai jucat echipa ta astăzi? Taci, dracu, mă, că n-am intrat la tine. Taci, mă, dă-te în pula mea de țărănă infect. La ce ai intrat tu acum? Ia zi tu, ți-a jucat echipa ta în seara asta sau ce ai intrat ca să zici, mamă, v-a dat ăștia 7, 6, 8, 10? Nu, mă, nu, prostule, am intrat să vorbesc cu Alex. Păi, și mie la ce ai intrat? Să fut pe măta în gură. Am auzit că să vorbesc cu Alex. Uite, hal de țărănoi prost. Păi, dar tu m-ai înjurat primul, mă, prostule, nu ți-am zis. Păi nu, eu te-am făcut prost, ca și ești. Și de-aia era normal să te fac prost. Au trecut hemoroizii? Nu, prietene, nu e vorba de hemoroizi. E vorba că nu înțeleg frustrarea asta voastră. Vreau să întreb treaba, Alex. Alex? Ce? Bă, dar de ce m-ați blocat pe chat, mă? Că n-am înjurat, n-am zis nimic. Păi uite asta. Te-a blocat Pacionel. Dacă te uitai, te vedeai și cine te-a blocat. Bă, de unde să uit? Nu, la ei nu se vede. Doar noi, moderatorii, vedem. Unde scrie Brașoară, să bat la ura lui. M-a scos din sărite cu clone. Că nu te-am înjurat. Nu te-am înjurat, Marco. Și pula mea de aici cu clonele tale, cu toate clonele care ziceți voi clone ne-au bătut. Unde pula mea ta clone? Voi ați pierdut atunci campionatul? Unde clone? Mai nou Europa e vai mama lui. Hai Europa, s-a dus în Corea. Salutare, prieteni! Salut, Marco! Să bat pula măta! Să bat pula măta așa după pași și futuți morții mătii. Băi, jecosule, futuți familia mătii și tot ce ai tu mai scund. Băga mea și pula morții tăi și în familia mătii. Băi, jecosule, de ce tot postezi cu mine pe Facebook, futuți familia mătii? Băi, chiar vrei să mă întărâți, să vă arăt că vă dispăreți toți din mediul online și nu mai apăreți cu nimic? Chiar vrei să-ți fac dovada asta? Pleacă în pula mea de aici de jigodie penale. Postezi în continuu, vezi că nu-ți dau apă la moară, tu tot postezi. Astăzi ți-am pus o postare, pac, repede, ai băgat de pe alt profil. Bă, dar tu chiar crezi că toți suntem proști? Sincer, postezi de pe alte profile. Așa pis de ești și n-ai coaie și n-ai pulă ca să-ți dovedești că ești bărbat, că postezi de pe alte profile false. Așa fătălău ești, mă? Când face... Băi, boschetarule, pe ești cea mai mare fetiță, stai liniștit. Și tu ai refuzat, mă, și tu acum vii și te dai. Nu încerca să arunci acum să schimbi subiectul, că nu-ți merge cu mine, înțelegi? Boschetarule, nu-ți merge cu mine, stai liniștit. Uite că a dispărut. A dispărut băiatul tău, stai liniștit. Ia ascultă aici, cine ești tu și cine-ți dă ție dreptul să vorbești așa urât despre Hagi și despre... Marș, dă-te morții, mă, te luatești familia în pulă. Stai liniștit că o să pun eu mâna pe tine să vezi cum te fut eu în curie, ești nebun, băga mea și pula în familia. Stai liniștit, vezi că s-au cam arătat ca mulți zmei și vezi că când a fost ceva s-au ascuns sau... Băga mea și pula în crătițile și în tigăile tale și nouăle pe care le faci dimineața. Faci lentile de contact și... Băga mea și pula, nu ochiul tău mă arăt să-mi bag. A intrat Dani Lung, atenție! Băga mea și pula în Dani cap de pulă lung. Să-l spui și pe Dani și să ne spui pe toți steliști. Vă fut în cur dacă vă prind. N-ai mă, ce ești stărămbete, ești nebun. Băga... Băi, cazarmistule, taci-mi pula mea! Așa, Dani, te vreau rău, fii rău. Râs ca broască la barieră. Mai dă-te în pula mea. Chefe de intrat aici sau pouși? Băgați așa în tir, de-a de cazarmir. Mie, doamne, căraia, Dani de pulă lungă. Ce mă băgați așa în tir, cam țăgană în poță. Ne grăbești, mă, pasul în Reading, te în gură să te furt. Nu, frate, vezi că Reading merge șmecherie. Merge șmecherie. Salut, băieți, mă auziți? Salut, Dani, ai venit să vezi la mâinul fraierul ăsta? Am primit un mesaj acum că mi s-a înfundat canalizarea și am înțeles că aveți pe cineva care rezolvă. Și a venit Marco să te ajute, Mai taci, dracu, din gură, că numai tu vorbești. Morții, mătii, futuți morții, mătii de jeg împuțit. Mai taci în pula mea de... Băga mea și pula morții de digranță penală. Futu-ți familia, mătii. Futu-ți Irina, mătii. Băga mea și pula în Farina, mătii. A prins să fac curaj, fii atent, mă, șobolani. Ia zi, nu, șobolani, bă. M-aș futu-ți morții de care să te ce pula mea cauți, băi, jegule, împuțit pe live-ul ăsta? Zi-mă, prostule, ce faci aici? Canalizare, ce ești? Dau muie la curioși
Dai, mult țigan, bă. De ce l-am înjurat? Păi ăsta e foarte puțin ce am făcut până acum. Băgam eu și pula în gâtul lui și morți în măs. Ai auzit, mă, Marco? Nu ai auzit, Marco. Băga-te așa în pizda, mătii. Înregistrează futus morți în mătii. Înregistrează cât ei vrea. Păi vezi că ești live pe TikTok, Dani. Păi nu știe, mă, decât să înregistreze și să pună videoclipuri. Da, mă, doare în pula mea de TikTok-ul lor. Pișamaș pe ei de cadarmi. Tu crezi că Dani, dar de ce? Dani, de ce ești așa? Zile, Dani. De ce ești așa agitat? Păi hai că zic eu de ce, băi, picturi. Hai că uite, hai să vorbim pe față. Zi și mie câte videoclipuri am făcut eu cu ea 275, cu tine, cu Conquistador sau cu așa și v-am postat eu mediu online. Zi și mie câte postări am eu zilnic legate de... Ce să zic, mă? Că te bag în pizda, mă, asta vreau să spun. De ce, mă? Cazarmistule. Păi de ce, mă, Dani? Ce ți-a făcut, mă? Păi nu, eu am spus, băi, respectă și vei fi respectat. Păi da, mă, da, păi ce spun? Dar dacă tu intri și mă înjuri, cum vrei? Eu nu te înjur, tot te respect. Nu, du-te, bă, bă, să-ți moră măta. Uite și tu cum vorbești. Și cine nu respectă? Dar ce ți-a făcut, Dani, că nu înțeleg? Păi ce ți-a zis, mă? Ți-a zis să te uiți în jur, uite-te în jur. Bă, uite-te ce-o scris pe chat, mă. A, păi n-am văzut chat-ul. Ce a scris, mă, pe chat? Lasă, Vali, lasă-o Valcă, lasă. Bă, zi-mă ce a scris pe chat. Păi Vali e altă diferă. E frică că află unde e adresa și începe cu maică sa cu aia. Stai să liniști că nici ăsta nu e. Bă, voi nu vedeți, mă, că nu aveți argumente și de-aia o dați în bălării. A glumit, mă, nebun. Mi-a scăpat, mă, sclavule. Asta e... Hai că-mi bag pula în gura tatăl și îți bag pula în gură și ție. Băi, Dincă, nu mai jura. Și ia scoate-l pe Dincă, deci că am început să jure Dincă acum. Păi ce-ți permiți să glume cu mine? Crezi că mai dă prost în papagalul tău că-mi bag pula în gura ta una, două? Dacă ai văzut că nu zici nimica, gata, te șmecherii și tu, cine pula mea te crezi? A greșit, mă, și el acum. Dani, nu ești șmecher, mă, ce pula mea vrei Dincă și tu? Că-mi bag pula în gura lui acum. Ce mișto acum de tine? Omul ți-a zis frumos, ce pula mea Păi sclav el! Păi tu ești, care vorbești mai urât de noi, ești peste tot. Dar am zis, bă, să mă ierți. Valentina, că și nu știu acolo, nu sunt sclav aici. Eu știu ce face el, bagă-l prins, dăm cu n-auzi, mă, că te-a rugat să vieți, ce pula mea comentezi. Poate el o fi sclav acolo. Că de obicei sclavii zic foarte, fac alți sclavi. Deci șmecherie și tu cine pula mea te crezi?